Am început să înregistrăm și Codin mănâncă Oreo. Ce e mâncarea? Pip, s-ați auzit? Q&A-ul tocmai a ieșit din cuptor. Prima întrebare vine de la Ada Simon. Hello guys, de cât timp lucrați împreună? Ador ceea ce creați. Sper că vor apărea curând episoade noi din Roboți și Piramidă. Hei, în primul rând mulțumim pentru apreciere. Lucrăm împreună din 2008, dar din 2010 pe proiectul Creative Monkeys, deci de... Viteza trenului din punctul A în... Și dacă... Am 5 cu 3, 2 ținem în minte... Dacă o babă de fasol... Îi... În total, undeva la 11 ani. Practic, lucrăm împreună dinainte să se fi născut Funny Five Gang. Pușcărie, veselie. Ați putea, vă rog, să faceți un Q&A serios, adică unul în care chiar să răspundeți la întrebări? Andrew TV. 1. Cum faceți Moșii Foca? 2. O să mai faceți videoclipuri săptămânale cu Moșii Foca? 3. Cine dublează vocea lui Moșii Foca? Urmează să facem un mini-documentar legat de cum facem roboți. Până atunci, pe scurt, cam ăștia-s pașii. Scriem împreună scenariu. Cu acest creion uriaș. Apoi înregistrăm vocile. Codin la microfon face vocea lui Moșii Foca, în timp ce eu monitorizez în Audition ceea ce înregistrăm și, bineînțeles, comentez. Dacă, în funcție de scenariu, sunt decoruri sau personaje noi, mă apuc de desenat în timp ce Ramo editează și sortează replicile înregistrate. Apoi începem animația. Împărțim scenele, iar eu mă ocup de tot ce înseamnă animație principală și scenele centrale. Iar eu mă ocup de animația secundară și de tot ce ține de animația efectelor. Apoi trecem la editare. Ne consultăm pe partea de montaj și după ce e gata, adăugăm tot ce ține de sunet. Tot ce auziți într-un episod în afară de replici vine adăugat în pasul ăsta. Ca să vă faceți o idee, cam așa ar suna fără sunete. Am adus antigel, măi, la puța ai ciupercă, să faci mare țuicotecă. Și pentru Mo, constructor șef, beri, să lucre mai cu chef. 다다. Prea clasic. Și așa e episodul cu sunete. Am adus antigel, măi, la puța ai ciupercă, să faci mare țuicotecă. Și pentru Mo, constructor șef, beri, să lucre mai cu chef. Ta-da! Prea clasic. Andreas Edward. Ai auzit de străve? Ai auzit de străve că artă sujitsu? Ha, normal. Primul pas de antrenament e să bei zilnic, timp de o lună, cel puțin un litru de ceai de pulangură. Dar cum tu ai trecut deja de mult de pasul ăsta, tot ce putem să-ți recomandăm e să-l contactezi pe marele maestru Sujimatsu și să-ți continui antrenamentul pe muntele Shindosiao. Andrei Rusu, ne vedem la Comic-Con 2019. Aias! Bineînțeles că ne vedem la Comic-Con 2019 și nu odată, de două ori. Prima dată ne vedem la East European Comic Con pe 24, 25 și 26 mai la Romexpo în București. Unde o să venim ca de fiecare dată cu stand și merch, tricouri, brățări, insigne, heroi, dar și surprize. Cum adică figurină de colecție cu capul lui Mo? Cam fiecare an o să avem și panel, sâmbătă, la Comic Con, unde o să avem un episod nou din Roboți, difuzat în premieră, și o glorioasă piramidă. Yes, yes, yes. Și, ca să realizăm dubla, la... Anul ăsta ne vedem la Comic Con și în Cluj. Dacă mai cântă, la fac bol de piele. Pe 18, 19, 20 octombrie se ține Transilvania Comic Con. Armando Sens, salut! Psst, Armando, vezi că salut nu-i întrebare. Dar... Dacă nu-ți vaccinezi copilul, o să ia premiul întâi cu coroniță direct pe sicriaș. Cartofi! Prăjiți! Următoarea întrebare vine de la Bogdan P. Ce vârste aveți? Ați jucat vreodată GTA 5? Aveți un Xbox sau PS4? De anul ăsta conduc cu 3-0. Situația e dubioasă, mă egalam la pauzei 3-3. Eu am Xbox, Codin are PS4. Și GTA 5 am jucat chiar când a ieșit pentru PC, am terminat povestea pe stream. Modul multiplayer era ultima mizerie atunci și treptat oricum a devenit un fel de creșă cu program prelungit, așa că nu ne-am mai atins de el. Bog ne întreabă care mai e programul de live. Anul ăsta împlinim 5 ani de live streaming pe Twitch. Mică mare familie for the win. În care avem același program. Facem stream timp de 3 ore pe zi, în fiecare zi de luni până sâmbătă, iar duminica are luat. Următoarea întrebare, cartoful copt. Ce părere aveți despre Abi, rege pe România? După mine, un rahat de piesă. E muzică pentru copii. Ceea ce e perfect ok. Un fel de Gașca Zurli solo, analfabet funcțional cu IQ cât temperatura camerei. Dar cumva respectabil, pentru că e ca un fel de...
burete de sacrificiu pentru pul și mui. Serios, mie mi se pare că Abby, care în mod clar promovează homosexualitatea, ceea ce e perfect ok, e și un fin colecționar de mui, din astea virtuale, adică prin comentarii. Câte înjurături absolut lipsite de creativitate găsiți în comentarii la clipurile lui, cu greu găsiți în altă parte. Rege, ești pe măta, dar nu pe România, ce ai tu în picioare, parcă noi nu avem Adidas, Nike, Yeezy, 10 perechi am eu, bă, muistule. Abby, fiu de împărat la cur, este căca. Ești țăran și prost, mă, prostule idiot, care ești Abby prost, pe România, prostul dreacu. Furturi, familia mati de urâtă, dracu, și dacă mă îl înjurați, mă pios pe voi. Du-te în pula mea! Dar e respectabil că reușește de unul singur să facă ce alții, gen Five Gang sau alți muzicanți de grupa mică, reușesc să facă numai cu spate. Îs chiar curios în cât timp îl semnează globalul ca să putem să ne turnăm în albitor în ochi în timp ce reacționăm la clipuri cu el featuring Gașca Cangrenă. Cred că știm cu toții teoria cu e vina noastră că dăm click pe video, deci face views-uri, are reach, ajunge popular, cumva. E o altă dovadă a faptului că nu prea există reclamă negativă. Ce e absolut clar e că nu suntem în public. Cornelia Maftei ne întreabă: mai faceți nuntă? Vreau neapărat să o văd pe Ramu în rochea de mireasă. După 12 ani de relație, care au trecut mult prea repede, aș zice. Te logodiți de 6 ani din cei 12 ani de relație. Anul ăsta, în iunie, facem nunta. Nunta! Nu o să fie o nuntă tradițională cu sute de invitați, din care nimeni nu știe cine e cine și nici noi nu știm cine sunt invitații, cu siguranță. Pentru că nu facem nuntă pentru bani. O să mergem la starea civilă și de acolo la o recepție cu familie și prieteni apropiați. Evident, fără biserici și... Următoarea întrebare, Cosmin Mihai, care a fost cel mai mare obstacol peste care ați trecut? Dacă stăm să ne gândim... Serios? Au fost două obstacole mari și ambele sunt legate de sănătate. Primul obstacol în ordinea întâmplării a fost momentul în care Ram a suferit o criză de spasmofilie. Practic, lucram mult prea intens la roboți și la tot ce ține de proiectul Creative Monkeys și ajunsesem să ne neglijăm destul de grav sănătatea. Să zicem că au trecut multe nopți nedormite și alimentație nesănătoasă ca să putem să scoatem episoadele la timp. Și după o zi din asta de nesomn și foarte multă muncă, în care tot ce a mâncat Ram a fost un măr, a început să se simte extrem de rău. Criza de spasmofilie e cumva ca și cum constant urmează să leșini, cu tot răul ăla de dinainte să leșini. Evident am chemat salvarea de mai multe ori, adică practic tot sunam, îmi zicea că vine în 10 minute salvarea, după 10 minute sunam iar și atât am tot sunat până când aia mi-a zis că dacă mă grăbesc să iau un taxi. În fine, cu toate că salvarea a ajuns mult mai târziu decât ar fi trebuit, totul s-a terminat cu bine, în sensul în care Ramon nu a rămas cu nimic grav în urma crizei de spasmofilie și după o perioadă în care a luat suplimente din astea de revitaminizare și reminalizare, totul a revenit la normal. Dar ne-am decis să o lăsăm un pic mai moale cu programul ăla infernal de intens de lucru. Al doilea obstacol, destul de recent, anul ăsta, adică acum 2 luni, când Codin a fost operat de urgență, de colecistită acută și apendicită acută, după ce, bineînțeles, l-am dus cu forța la urgențe. Bă, nu vroiam să mă duc la urgențe nici cum, adică eu mă gândeam că la urgențe sunt numai oameni din aia care au urgențe, adică se duc acolo cu capul în mână sau săbi înfipte în ele, sângerează, semi-morți pe acolo, nu oameni care au o durere într-o parte, oricât de puternic ar fi fost și cât ar fi durat. Și am tot refuzat să mergem ca ultimul cretin până când m-a amenințat Ramu. I-am zis că dacă nu vine să mergem la urgențe, mă închid în baie și sunt la salvare. Mi-era jenă de oamenii care urmeau să vină cu salvare, așa că am fost de acord să mergem. La urgențe, după ce am intrat în cele din urmă, cumva durerea m-a lăsat spontan după ce mi-a luat sânge. Și super medicul din pizda, care era de gardă în seara aia, m-a diagnosticat greșit. Mi-a zis că am enterocolită, care e un fel de răceală la stomac, cu toate că era clar și zisesem că n-am avut nicio simptomă de genul ăla, adică nici bă, nici...
și mi-am zis că să mă duc acasă și să iau nospa, că tot o să fie ok. În fine, a doua zi am făcut un mic dejun care însemna un cartof fiert și când zic un cartof fiert, era un cartofior fiert. Cartofior. Și imediat după ce termina de mâncat, l-au apucat iar durerile groaznice. A luat un nospa și încă un nospa și un scobutil și un nurofen și nimic. Durerea era tot acolo. Partea proastă e că la enterocolită îi recomandat să aplici căldură pe zona dureroasă ca să atenueze crampele. Noi aveam plus că asta și tot puneam cu apă fierbinte peste abdomen. Dar, dacă ai apendicit acută, e complet contraindicat să aplici căldură în zona aia, pentru că poate să puști apendicul și să faci peritonită și... Normal că am avut noroc că nu s-a întâmplat așa ceva, dar după 6 ore de dureri eram din nou la urgențe. De data asta am dat de 2 chirurgi absolut extraordinari care și-au dat seama ce am de fapt și au decis, bineînțeles, să opereze. După 120 de minute de operație am rămas și fără apendic și fără colecist, fierea în popor, și după încă o săptămână în spital am revenit la bază. Primul lucru pe care l-a spus Codin când a ieșit din operație a fost că a început sezonul nou la LOL și el nu se poate juca. Omul avea o durere. Dragoș Câmă, care e secretul relației voastre? Lălătă Câmă. 1, 2, 3 și drogurile! Ce? Gabi Motfolea, de ce postați așa de rar pe YouTube? Anul ăsta împlinim 5 ani de live streaming pe Twitch. Mică mare familie for the win! Giannis Ro, de ce Ninja Ramo? Pentru că întotdeauna când se întâmplă lucruri bune în CM, cel mai probabil Ramo face aproape tot și nimeni nu-i acordă credit. Ca la roboți, unde Ramo face animația în proporție de 85% deja de sezoane întregi încoace și toată lumea la sfârșit zice bravo băieți. N-ai ce să faci în România dacă nu-ți arăți țâțele și nu ești o tâmpită incapabilă care în stare să facă numai smash or pass-uri, nimeni nu vede sau puțin sunt în stare să vadă și alt gen de personaj feminin. Mai puțin focusat pe make-up, fashion, video chat. Pentru mulți ghiolbani retrograzi nu pare realist să fii fată și să faci animație, să ții cursuri, să gestionezi un proiect creativ. Fucking sad is what it is. 3 studs. Imagination Studio. Cât de mult timp acordați acestui proiect? Nu e un job propriu-zis. Practic, investim tot timpul pe care îl avem în proiect zilnic. Nu mai avem linii clar stabilite sau un program clar de lucru după care avem timp liber. Cumva munca la proiecte întrepătrunsă cu viața de zi cu zi. Pentru a putea dezvolta și susține un brand, e nevoie de implicare totală. Cel puțin noi asta am constatat de când avem proiectul Creative Monkeys. Loboco! Biscuite! Trebuie să ne așteptăm la ceva nou în următoarele luni sau trebuie să ne dea glorios și floci alb la cur? Bă, da, de ce mă trebuie pe mine? Nu știu, care... Pli, pula sau pizza? Bă, pe oricare îți place să o molfăi, e ok, dar spală-te pe dinți. Înainte. Mr. Banana, am văzut statusul cam târziu, dar sper că încă mai am o șansă să mi se afișeze întrebarea. Cum v-ați descurcat din punct de vedere financiar de-a lungul anilor? Păreți că momentan sunteți concentrați pe YouTube și pe Twitch streaming. Care sunt sursele de venit? Faceți freelancing sau aveți un job care vă oferă și timp liber? Sunt interesat de răspuns pentru că personal m-ar interesa treaba cu freelancing-ul și aș aprecia foarte mult un răspuns mai detaliat pe acest subiect. Mulțumesc anticipat. Ce lungă întrebare. Sursele de venit sunt, așa cum ai menționat și tu, monetizarea pe YouTube și pe Twitch, practic sprijinul publicului nostru, fie prin views, fie prin donații, fie prin abonament, apoi cursurile pe care le ținem la punct, shop-ul Creative Monkeys și nu în ultimul rând proiectele speciale pe care le acceptăm atunci când ne permite timpul și sunt proiecte care se potrivesc cu ceea ce facem noi. Freelancing am făcut în trecut, dar nu mai facem de foarte mult timp. Puneam elemente grafice pe Graphic River și mergea destul de bine. Suficient de bine cât să ajungem la concluzia că ai putea, dacă ai insista, chiar să ajungi să trăiești din asta. Sigur că durează până să-ți fie acceptate itemele pe o piață de stoc, dar odată ce înțelegi cum funcționează și postezi cu regularitate, o să începi să câștigi decent. Ideea e că trebuie să ai răbdare uneori luni de zile și să perseverezi chiar dacă rezultatele financiare nu vin chiar de la început. Îți trebuie răbdare, dar în cele din urmă, pe măsură ce îți crești inventarul de fișiere oferite, fie că e vorba de sunete, elemente grafice, preset-uri de diferite programe, elemente de cod, cu cât îți mai multe, cu atât o să câștigi mai mult. Partea bună e că există și șansa să fii contactat direct de clienți interesați să lucreze cu tine, clienți care te-au descoperit în baza portofoliului de pe site-urile, de pe piețele de genul ăsta, site-urile de stock, da? Care să te contacteze pentru lucru custom în afara platformelor. Tot ce trebuie, dar nu e absolut deloc ușor, e să rămâi consecvent și să fii responsabil în raport cu ceea ce îți propui. Asta e partea cea mai dificilă la freelancing, să nu-ți dai concedii zilnice având în vedere că ești propriul tău șef. Miță Șerban,
Ați putea, vă rog, să lăsați link în descriere pentru situl de unde pot să comand Smoothcast și Mold. Nu am făcut niciodată chestii de genul și sunt foarte curios. Please, pupă și LTKM. Sigur că da, ai în descriere site-ul de unde îmi comand eu materialele. Absolut toate materialele pe care le-am folosit în streamurile creative le-am luat de acolo. Bun, ce mai era să vă spun de siliconul ăsta? Așa, pe aici. Acum începem partea distractivă. O parte A, o parte B. Nu uitați mânuș. Ramona, we have to cook. Nu trebuie să vă grăbiți foarte tare. Să turnăm. Wow, wow, wow. Cu răbdare. Faceți slime, nu? Când o să vin cu... Să naște. Îi văd picioarele. So clean. Petru Robert, dacă Adam și Eva erau albi, cum au apărut negri? Un singur cuvânt. Solar. Nu, lăsând gluma la o parte, era nevoie de negri, pentru că albii se tot pierdeau prin bumbac. Serios? Glume rasiste? Nu, deloc, din contră. Țineți minte, rasismul e ca țiganii. N-ar trebui să existe. Evident, glumim, îți glume și extraordinar de proaste. Răspunsul serios la întrebarea ta e că Adam și Eva nu exista deloc. Sunt personaje simbolice cu caracter metaforic. Mai crești și tu, dă-te pe timp să te tot joci cu slime și să asculti trap. Îți va înfrișcă. De ce apa fiartă face spaghetele moi și oul tare? Chimie. Proteinele din ou se reconfigurează în apa fiartă, creând legături mult mai puternice, iar spaghetele sug pula. Cum ar arăta moș și foca dacă ar fi oameni? Așa. Wow! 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 Gata și primul Q&A minunat pe anul ăsta. Ne-a făcut plăcere să răspundem întrebărilor voastre magice. Ne vedem la Comic-Con, dar până atunci ne păstrăm în atingere pe Twitch și pe Instagram. Urmăriți-ne pe The Socials, nu fiți comuniste. Stop recording.